Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine ați venit la un nou Breaking News aici pe canalul de YouTube Petri Video. Refuzul lui Putin de a participa la negocierile de pace pune la încercare răbdarea lui Trump. Mai întâi de toate, nu uitați să apăsați butonul de like, să distribuiți și să vă abonați la acest canal, totul fiind gratuit. Decizia lui Vladimir Putin de a refuza să participe la discuțiile cu președintele Zelensky din Istanbul este o mișcare riscantă care ar putea distruge relația Kremlinului cu președintele Trump. De fapt, era puțin probabil ca până și discuțiile individuale dintre Putin și Zelensky în Turcia să ducă la o încetare durabilă a focului, ca să nu mai vorbim de un acord care să pună capăt războiului. Cu toate acestea, Trump, care are ambiția de a câștiga premiul Nobel pentru pace și care s-a lăudat că ar putea pune capăt războiului într-o zi, vede lucrurile diferit, scrie The Times. Pot obține rezultate destul de bune, a declarat președintele american săptămâna aceasta, sugerând că s-ar putea deplasa la Istanbul pentru a participa la o întâlnire, dacă un acord este pe masă. În timp ce discuțiile dintre reprezentanții ruși și ucraineni la Istanbul ar putea avea loc, nimeni nu se așteaptă la un progres, nici măcar un indiciu. Curtea Penală Internațională, CPI, a emis un mandat de arestare pe numele lui Putin pentru crime de război și s-a speculat că acesta nu a îndrăznit să călătorească la Istanbul din cauza temerilor pentru propria sa siguranță. Cu toate acestea, Turcia nu este membră a CPI, deci nu ar fi obligată să îl aresteze. În schimb, decizia lui Putin de a nu participa la discuții a fost, cel mai probabil, un semnal ascuns că nu era interesat să se întâlnească cu Zelensky decât dacă era vorba despre predarea sa. Aceasta sugerează, de asemenea, că el nu este îngrijorat de amenințările liderilor europeni de a spori sancțiunile împotriva Moscovei și de a crește livrările de arme către Ucraina, scrie The Times. În ciuda agitației diplomatice din ultimele săptămâni, nu există niciun semn că Putin, fost ofițer KGB care conduce Rusia de 25 de ani, este pregătit să renunțe la ceea ce el consideră a fi misiunea sa istorică de a cuceri Ucraina. Cum va reacționa Trump rămâne de văzut. Cum va reacționa Trump la eșecul summitului? Îl va învinovăți pe Putin pentru ocazia de pace irosită? Sau își va îndrepta din nou furia împotriva lui Zelensky dacă acesta refuză să se așeze la masă cu mica delegație rusă? Putin a considerat probabil că această delegație este o mare palmă dată inamicului său. Sau a fost o combinație calculată cu viclenie. Să provoace resentimente în rândul ucrainenilor din cauza nivelului extrem de scăzut al negociatorilor ruși, astfel încât aceștia să trântească ușa și să părăsească Istanbulul dezamăgindu-l pe Trump, a declarat Alexander Nevzorov, un fost deputat al Dumei de Stat care este acum în exil și îi se opune lui Putin. Anterior, Trump a amenințat că se va retrage din negocierile de pace dacă nu vor exista semne de progres. Pentru Moscova, acesta ar fi un scenariu ideal care i-ar permite Rusiei să rezolve problema cu Ucraina după bunul plac, fără să pretindă că este interesată de pace. De asemenea, ar consolida speranțele lui Putin că Moscova și Washingtonul pot conveni asupra sferelor globale de influență, un rezultat de care oficialii europeni se tem că ar putea împinge Rusia să atace alte țări după ce aceasta își va consolida armata epuizată. Dar există și riscuri pentru Putin. Trump a amenințat că va impune sancțiuni secundare țărilor care cumpără petrol și gaze rusești, precum India și China, dacă va considera că Moscova obstrucționează pacea în Ucraina. Această măsură ar afecta Rusia din punct de vedere economic și ar putea submina sprijinul Beijingului pentru Putin, dar nu este clar dacă această tactică se va dovedi în cele din urmă un succes. Această informație aparține sursei de știri ziare.com. Eu vă mulțumesc frumos pentru că ați fost alături de mine și vă doresc o zi minunată. La revedere!